Ți-a povestit Laura Mușatescu despre planul ei de a se sinucide? Există vreun motiv pentru care nu vrei să vorbești cu noi? Există vreun motiv pentru care aș vorbi? Chestii cum ai făcut-o alaltă seară nu se întâmplă fără motiv. Noi nu încercăm decât să înțelegem ce s-a întâmplat și de ce. Te-a schimbat fata aia de nu te mai recunosc. Poc și ce transformare. Nu-ți bagi joc de viața atâtor oameni din jurul tău. Eu te rog să-ți bagi mințile în cap și să termin cu toate prostiile astea care nu te fac nici mai frumos, nici mai deștept, nici nu relevă vreo suferință transcendentală, cum probabil crezi tu. Ce știi tu, mă, de familia mea? De mine, de Bubu, de Laura. Ce crezi că eu nu sufăr? Că nu știu ce simți? Eu ți-am primit băiatul cu brațele deschise. Tu mi-ai dat afară fata. Autobarbarul!